Aș vrea să continuăm astăzi studiul despre adevăratul Dumnezeu. E parte din studiul mărturisirii de credință și am vorbit data trecută despre distincțiile din Dumnezeul unic. Am început prin a studia revelația de sine a lui Dumnezeu, am început prin a insista asupra unicității lui Dumnezeu și asupra faptului că Dumnezeu întotdeauna se prezintă pe sine ca fiind singurul Dumnezeu adevărat. Orice altceva reprezintă, fie demon care se prezintă pe sine ca Dumnezeu și cere închinare oamenilor, fie pur și simplu Dumnezei inventați de oameni după chipul și imaginația lor. Da? În rebeliune față de Dumnezeu pentru a nu-i acorda închinarea și gloria cuvenite. Apoi am văzut că Dumnezeu se descoperă pe sine în Scriptură într-un mod superior decât se descoperă în înăuntru fiecărui om prin conștiință și în creație. Da? Și în Scriptură, odată cu împlinirea vremurilor, cu venirea pe pământ a Fiului Său, Domnul ne descoperă că în sinea Lui, în interiorul ființei sale, există trei distincții care sunt veșnice, care n-au început odată cu întruparea lui Iisus, a cuvântului, pe pământ și care continuă pentru toată veșnicia. Este foarte greu ca să înțelegem lucrul acesta, cu atât mai greu să punem în cuvinte complexitatea aceasta, deși Dumnezeu fiind perfect, are o natură simplă, nedivizată. Data trecută am vorbit despre faptul că Scriptura prezintă în numeroase feluri și numeroase pasaje aceste distincții între Dumnezeu. Oamenii au încercat fie să le nege spunând că Duhul, de exemplu, nu este Dumnezeu, este doar o putere sau doar o emanație. Alții au spus că doar Tatăl este Dumnezeu și Fiul, de fapt, este Arhanghelul Mihail sau un alt înger care a primit un statut special înaintea lui Dumnezeu sau că a devenit Dumnezeu, deși este mai inferior, odată cu botezul său, spun unii, teoria adopționistă. Alții au încercat să interpreteze lucrul acesta și să armonizeze diferențele acestea din Dumnezeu cu unicitatea Lui, spunând că toate aceste distincții nu sunt decât moduri de manifestare a lui Dumnezeu, a Dumnezeului unic, da? Și din această cauză ele nu sunt relaționale, modurile de manifestare. Pur și simplu este un fel prin care Dumnezeu se descoperă omului ca să poată să fie înțeles mai ușor de el. Teoria aceasta în limbaj teologic se numește modalism, sau sabeleanism, sau patripatrism, dacă nu greșesc. Deci putem să spunem oricum, ăștia oricum sunt termeni tehnici și nu prea o să ne întâlnim noi cu ei. Ce ne interesează este ce spune Scriptura și să-L înțelegem pe Dumnezeu Scripturii fără să trebuiască să trecem prin volume întregi de scrieri. Ideea este că distincțiile acestea din Dumnezeire și revelația aceasta pe care el o face în Noul Testament i-a uimit pe oameni, i-a pus în nedumerire pentru că i-au încercat cu mintea limitată să îl înțeleagă pe Dumnezeu. Unii, pentru că nu reușesc să facă lucrul acesta, se îndreaptă spre un concept greșit. Există trei Dumnezei. Tatăl este Dumnezeu, Fiul este Dumnezeu, Duhul este Dumnezeu, deci avem trei Dumnezei. Greșit, avem un singur Dumnezeu. Pe de altă parte, alții spun nu există o distinție veșnică între Tatăl, Fiul și Duhul pentru că există un singur Dumnezeu. Dar Scriptura afirmă în repetate rânduri și data trecută ne-am uitat spre câteva sau cele mai importante din versetele acestea. Scriptura afirmă în mod repetat că Dumnezeu este unul, că Tatăl este Dumnezeu, Fiul este Dumnezeu, Duhul este Dumnezeu și că Tatăl nu este același cu Fiul, Fiul nu este același cu Duhul și Duhul nu este același cu Tatăl. Da? Dacă ar fi simplu de înțeles, nu am mai avea un Dumnezeu veșnic și mult peste capacitatea noastră de înțelegere. Am avea pur și simplu un Dumnezeu limitat la capacitatea omului.
Un lucru foarte important pe care l-am scos în evidență data trecută este faptul că afirmațiile astea toate rămân în picioare. Da? Fie că noi le înțelegem sau nu le înțelegem. Da? Fiul stă la dreapta Tatălui. În același timp există un singur Dumnezeu. Da? Și Fiul este Dumnezeu și Tatăl este Dumnezeu. Da, este adevărat. Cum pot eu să înțeleg sau să armonizez lucrurile astea? Poate am dificultăți câteodată, dar dificultățile nu se datorează lui Dumnezeu sau incapacității sale de a se revela corect, se datorează pur și simplu limitării mele. Eu n-am voie să suc Scriptura. Eu n-am voie să răstălmăcesc Scriptura. Da? Eu n-am voie să scot din Scriptură și mă uit și văd, versetul ăsta, eu știu, 1 Ioan 5 cu 7, 3 sunt care mărturisesc în cer. Păi n-am cum să-l armonizez. Știi ceva? Nu-i în Biblie. Îl scoatem din Biblie, adăugat de alții care cred în trei Dumnezei. Da? Matei 28. Botezați în numele Tatălui, a Fiului și al Duhului Sfânt. Sigur au greșit, asta e ceva adăugat de alții. Da? Nu, n-am voie să fac lucrul acesta pentru că atunci eu mă ridic deasupra Scripturii. Da? Și asta este riscul. Nu eu sunt autoritate și nu înțelegerea mea este autoritate. Scriptura este autoritate, fie că eu înțeleg sau nu lucrul acesta. Și atunci, când tragem linie și ne uităm la toate versetele acestea, am spus că sunt niște afirmații care trebuie să le păstrăm în totalitatea lor, indiferent cât de bine le putem înțelege. Da? Și repet, există un singur Dumnezeu, nu există trei Dumnezei. Cine crede în trei Dumnezei, nu se închină Dumnezeului Biblie. Da? Există un singur Dumnezeu, unic și veșnic. Da? Există trei distincții în Dumnezeu. Tatăl, Fiul și Duhul. Tatăl este Dumnezeu, Fiul este Dumnezeu, Duhul este Dumnezeu. Duhul nu e doar o putere sau o emanație, este Dumnezeu însuși. Fiul este Dumnezeu, Tatăl este Dumnezeu. Și în același timp există un singur Dumnezeu și nu sunt doar moduri de manifestare, pentru că nu avem un mod de manifestare să vorbească cu un alt mod de manifestare. Nu-i așa? N-are absolut niciun sens. Unii încearcă să spună, bine, dar Hristos pe pământ avea trup fizic și ăsta este motivul pentru care este o formă de manifestare și se roagă Tatălui, care nu știu ei prea sigur dacă este în cer sau este acolo pe pământ și cerul a rămas goale și așa mai departe. Fiul a existat înainte de întrupare și există și după înălțare. Nu? Și îl vedem și în veșnicie, în Noul Ierusalim. Pentru că lumina din templul lui Dumnezeu, din Noul Ierusalim, cine este? Mielul. Deci există distinția asta. Există de la început, dinainte de creație. Domnul Iisus se roagă și o să ajung din nou la Ioan 17. Astăzi Domnul Iisus se roagă și spune, am sfârșit lucrarea pe care mi-ai dat-o să o fac. Tată, proslăvește-mă cu slava pe care o aveam la tine însuți, când? Înainte de a fi lumea. Deci nu doar la începutul creației. Ioan așa începe, la început era cuvântul. Da, cuvântul era Dumnezeu și cuvântul era cu Dumnezeu. La un moment dat, cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Dar nu ăsta este momentul începutului cuvântului sau momentul începutului Fiului și a relației Tată-Fiul. Nu, era de la început și începutul acesta, de fapt, este dincolo de a fi creată lumea. Astăzi vreau să vedem un alt aspect care ne arată distincțiile acestea din Dumnezeu și faptul că ele sunt veșnice. Și aș vrea să vă citesc unul din cele mai grele, complexe capitole din Scriptură, din scrierile lui Pavel, și anume Efeseni capitolul 1. Este imposibil ca în câteva minute să acoperim tot versetul, tot capitolul, dar o să scoatem câteva lucruri în evidență care ne arată, ne vor ajuta enorm să înțelegem cum Dumnezeu în planul său de mântuire se revelează ca Tată, Fiu și Duh. Efeseni capitolul 1, vom citi în continuare. Pavel, apostol al lui Iisus Hristos, prin voia lui Dumnezeu, către sfinții care sunt în Efes și credincioșii în Hristos Iisus, har și pace de la Dumnezeu, Tatăl nostru și de la Domnul Iisus Hristos. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești în locurile cerești în Hristos. În El,
Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii ca să fim sfinți și fără prihană înaintea Lui, după ce în dragostea Lui ne-a rânduit mai dinainte să fim înfiați prin Iisus Hristos după buna plăcere a voii sale, spre lauda slavei Harului Său pe care ni l-a dat în preaiubitul Lui. În El avem răscumpărarea, prin sângele Lui iertarea păcatelor, după bogățiile Harului Său pe care l-a răspândit din belșug peste noi, prin orice fel de înțelepciune și de pricepere, căci a binevoit să ne descopere taina voii sale, după planul pe care îl alcătuise în sine însuși, ca să-l aducă la îndeplinire, la împlinirea vremurilor, spre a-și uni iarăși într-unul în Hristos toate lucrurile, cele din ceruri și cele de pe pământ. În El am fost făcuți și moștenitori, fiind rânduiți mai dinainte după hotărârea aceluia care face toate după sfatul voii sale. Ca să slujim de laudă slavei sale, noi care mai dinainte am nădăjduit în Hristos. Și voi, după ce ați auzit cuvântul adevărului, Evanghelia mântuirii voastre, ați crezut în El și ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt care fusese făgăduit și care este o arvună a moștenirii noastre pentru răscumpărarea celor câștigați de Dumnezeu spre lauda slavei Lui. De aceea și eu, când am auzit despre credința în Domnul Iisus care este în voi și despre dragostea voastră pentru toți sfinții, nu încetez să aduc mulțumiri pentru voi când vă pomenesc în rugăciunile mele și mă rog ca Dumnezeul Domnului nostru Iisus Hristos, Tatăl Slavei, să vă dea un duc de înțelepciune și de descoperire în cunoașterea Lui și să vă lumineze ochii inimii ca să pricepeți care este nădejdea chemării Lui, care este bogăția slavei moștenirii Lui în sfinți și care este față de noi, credincioșii, nemărginita mărime a puterii sale după lucrarea puterii tăriei Lui, pe care a desfășurat-o în Hristos, prin faptul că L-a înviat din morți și L-a pus să șade la dreapta Sa, în locurile cerești, mai presus de orice domnie, de orice stăpânire, de orice putere, de orice dregătorie și de orice nume care se poate numi, nu numai în veacul acesta, ci și în cel viitor. El i-a pus totul sub picioare și le-a dat căpetenie peste toate lucrurile bisericii, care este trupul Lui, plinătatea celui ce împlinește totul în toți. Am stat foarte mult timp, dacă ar fi să disecăm în detaliu textul acesta, e atât de complex, e atât de profund. Oricât de greu ni se pare, să știți că Pavel, sub inspirația sau insuflarea Duhului Sfânt, a reușit într-o pagină, până la urmă, să acopere niște concepte și niște învățături colosale. După cum se vede, avem mereu, aproape la fiecare verset, se vorbește despre Dumnezeu. Se vorbește despre Hristos, se vorbește, nu, în El, în El, în El, se tot repetă lucrurile acestea. Apostolul, în epistola aceasta către Efeseni, le scoate în evidență planul de mântuire al lui Dumnezeu. Da? Și planul acesta de mântuire ni-l revelează Apostolul. Când vorbim despre plan, automat ne gândim la ceva premeditat, nu? La ceva plănuit, după cum îi spune și numele, la ceva intenționat să se întâmple, da? La ceva planificat. La asta face referire când spune Apostolul că Dumnezeu face totul după sfatul voii sale. Nu face arbitrar, nu există coincidență, nu există accident la Dumnezeu, ci totul se întâmplă după sfatul voii sale. Vorbește în versetul 10, în 9, despre planul pe care l-a alcătuise în sine însuși. Când? După căderea omului. Ca soluție urgentă la la un accident ce l-a făcut omul? Nu. Planul a fost alcătuit în sine însuși înainte de întemeierea lumii, pentru că vedem referiri mai devreme în capitol, în versetele 4 și 5, la momentul când a fost conceput acest plan. Și ce vedem foarte pe scurt din acest capitol despre Dumnezeu și implicarea lui Dumnezeu în planul de mântuire? În primul rând, vedem că Dumnezeu Tatăl este Cel care plănuiește mântuirea. Nu? El este Cel care e sursa binecuvântării.
Dumnezeu ne-a binecuvântat în versetul 3, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul, cu toate binecuvântările spirituale. În Hristos. Da? În versetul 4, El, da, Dumnezeu, Tatăl, este Cel care ne-a ales înainte de întemeierea lumii. Ca să fim, alegerea asta nu este ne-a ales, ne-a selectat. Păi pentru ce ne-a selectat? Pentru nimic. Pur și simplu ne-a selectat, nu. Ne-a selectat pentru ceva anume. Ne-a ales pentru un scop exact, să fim sfinți și drepți înaintea Lui. Da? Versetul 5, ne-a hotărât mai dinainte, ne-a rânduit mai dinainte. Termenul în greacă se traduce prin ne-a predestinat. Ne-a predestinat să fim ce? Înfiați din nou prin Iisus Hristos. Termenul de înfiere are legătură cu adopția, cu integrarea în familia Lui. Noi care am fost înstrăinați, noi care n-aveam niciun drept în momentul respectiv să fim parte din familia Lui. Conceptul acesta o să-l vedem imediat spre sfârșitul capitolului de familie și drepturile de fiu. În versetul 6, când spune spre lauda slavei Harului Său pe care ni l-a dat în prea iubitul Lui, ne spune că El este Cel care ne-a acordat har sau favor nemeritat. Cine? Tatăl. El este sursa Harului. Și Harul Său este, dacă vreți, punctul de pornire, cauza principală care e legată de dragoste. El ne-a predestinat în dragostea Lui, pentru că ne-a iubit. Da? Și este și scopul final spre, cum spune versetul 6, lauda slavei Harului Său, pe care ni l-a dat în preiubitul Lui. Care este baza? Care este fundamentul pentru care Dumnezeu a acordat har sau a iubit oameni și a predestinat și a ales înainte de întemeierea lumii? S-a uitat El înainte în timp și a văzut că există ceva bun, ceva care îi deosebește de restul oamenilor și i-a ales pe aceea, fie că vorbim de credință prevăzută, de disponibilitate de a lua o decizie pentru Hristos sau altceva. Scriptura ne prezintă că harul sau favorul nemeritat este cauza și scopul ultim al planului mântuirii. Ceea ce înseamnă că această cauză nu se găsește în om. Dacă Dumnezeu nu acordă omului ceva ce El merită, Dumnezeu este nedrept. Nu? E logic. Dacă Dumnezeu ar fi văzut că cineva crede, eu știu, un om ar crede și nu l-ar fi ales, spune, nu, pe tine nu te vreau. Dumnezeu ar fi fost nedrept. Da? Dar motivul pentru care Dumnezeu a ales este acela prezentat în versetul 11, în El am fost făcut și moștenitor, fiind rânduiți mai dinainte, predestinați după hotărârea acelui care face toate după sfatul voii sale. Și vorbește despre buna plăcere a voii sale. Deci, întotdeauna harul îl are ca și cauză pe Dumnezeu, nu are ca și cauză omul. Pentru că atunci harul n-ar mai fi har. Pur și simplu Dumnezeu alege pentru că tu te-ai ales. Dumnezeu îți dă ceea ce meriți. Da? Pentru că este drept. Dar mântuirea nu este un act de dreptate, ci un act de favor nemeritat pe care Dumnezeu îl acordă. Și am văzut în pasajele acestea, deci până în versetul 7, că Dumnezeu Tatăl este cauza tuturor acestor lucruri. În versetul 8, ne spune că El a răspândit din belșug peste noi harul acesta prin orice fel de înțelepciune și de pricepere. În versetul 9 ne spune că El este Cel care ne-a descoperit taina sau misterul voii sale, taină pe care n-a descoperit-o înainte în veacurile trecute. A fost ascunsă de veacuri în Dumnezeu și acum a fost descoperită. Da? Și în versetul 10 ne spune că Hristos este mijlocul hotărât de Dumnezeu ca să unească iarăși într-unul, foarte interesant versetul, dar n-am timp să mă opresc asupra lui, iarăși înseamnă că lucrurile au fost odată unite, în armonie, acum nu mai sunt, dar prin lucrarea lui Hristos vor fi din nou unite toate lucrurile din ceruri și de pe pământ. De ce? Pentru că mântuirea are valențe cosmice. Da? Implică și cerul
și pământul. Și în versetul 11 ne spune, în El, în Hristos, am fost făcuți și moștenitori. De cine? De Tatăl, evident, pentru că moștenitori, termenul de moștenitori are legătură cu termenul de fi. Da? N-aveam niciun drept de moștenire. Dumnezeu este Cel care ne-a predestinat ca să fim înfiați, datorită Lui Hristos, în Hristos, și El este Cel care ne aduce în familia Lui. Și prin faptul acesta avem drept de moștenire în familia Lui. În felul acesta ne-l prezintă Apostolul pe Tatăl ca originator al mântuirii noastre. Da? Și asta încă din veșnicii. În versetul 7, vorbind despre preaiubitul Lui, despre Fiul Lui preaiubit, adică despre Iisus, despre Hristos, spune Pavel, în El avem răscumpărarea. Prin sângele Lui, iertarea păcatelor după bucățile Harului Său, adică a Lui Dumnezeu. În Hristos avem răscumpărarea. El este mijlocul prin care Dumnezeu plătește datoria păcatelor noastre, nu lui Satan, ci dreptății lui, care nu putea să treacă cu vederea păcatul. În Hristos avem iertarea păcatelor. Cum vorbeam mai devreme, în numele Lui se vestește pocăința și iertarea păcatelor și se obține lucrul acesta și dreptul de moștenire împreună cu cei sfințiți. Cum se face lucrul acesta? Spune prin sângele Lui. Și acum, prin sângele Lui, evident, face referire la jertfă. Da. Prin jertfa Domnului Iisus avem răscumpărarea. Ceea ce observăm din toată Scriptura este nicăieri nu spune Tatăl a murit pentru noi. Sau Duhul a murit pentru noi. Întotdeauna El, Hristos, Fiul, preaiubitul Tatălui, este Cel care a murit pentru noi. Da, Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu Sine. Da. Iisus era acolo Dumnezeu. Da. Dar întotdeauna Fiul, în revelația divină, Fiul este Cel care depune jertfa. Și așa trebuie să o înțelegem. De fapt, toate beneficiile planificate și hotărâte de Tatăl, alegere, predestinare, binecuvântare cu binecuvântări spirituale în locurile cerești, acordarea de har, aducerea în calitate de moștenitor, tot ce am văzut până acum, revărsarea harului și a descoperirii și a înțelepciunii, toate sunt în El, în El, în Hristos, în Hristos, nu? Toate. Efectiv. Și de ce în Hristos? Pentru că El este Cel care a depus jertfa. Și astea sunt beneficiile jertfei lui Hristos trecute în dreptul nostru. Deci, Tatăl este Cel care plănuiește mântuirea și este sursa harului și a binecuvântărilor. Fiul este Cel care depune jertfa și jertfa Lui este baza prin care aceste binecuvântări sunt trecute sau ajung la oameni. Dar Pavel nu se oprește aici și vorbind despre moștenire, spune în versetul 13, și voi, după ce ați auzit cuvântul adevărului, Evanghelia mântuirii voastre, ați crezut în El și ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt care fusese făgăduit. Făgăduit de cine? Haideți că am studiat până acum Luca 24, am amintit fapte 1, rămâneți încetate până veți primi ce? Făgăduința? A cui? A Tatălui. Da? Tatăl este Cel care a promis Duhul. Și este Cel care a dat Duhul. Vedeți? Dacă ucenicii înainte de înălțare priveau în viitor spre făgăduința asta care n-a fost încă materializată, ei bine, de acum Pavel și restul privesc spre trecut. Făgăduința asta a fost materializată, s-a împlinit. Ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt care fusese făgăduit și care este ce? O arvună. Știm ce este o arvună, este o garanție că vei primi și restul. Da? Și care este restul? Pentru răscumpărarea celor câștigați de Dumnezeu. Duhul reprezintă promisiunea lui Dumnezeu că vom intra în posesia a tot ce a promis. Literal, în greacă spune, până la răscumpărarea posesiunii cumpărate. Ce a cumpărat? Prețul a fost jertfa lui Hristos.
Dumnezeu este cel care a cumpărat pe cine? Pe noi. Și a câștigat un popor. Da? Există binecuvântări și există o stare la care noi n-am ajuns încă să fim în prezența lui Dumnezeu, să fim glorificați. Și pentru că încă n-am ajuns în starea aceasta, Dumnezeu își lasă Duhul ca garanție că posesiunea lui cumpărată va ajunge pe deplin, da? În starea pe care El a promis-o. Și asta este lucrarea Duhului. Da? Aici este inclusă în credință, este inclusă lucrarea Duhului de mântuire, de naștere din nou, și vorbește despre asta puțin mai jos, în capitolul 2, că eram morți în greșeli și păcate, El ne-a adus la viață, și vorbește despre lucrarea Duhului în prezent în viața credincioșilor. Nu? Pecetluirea ce înseamnă? Sigilare. Sunteți ai lui Dumnezeu. Pavel în altă parte spune că trupurile noastre sunt templele Duhului Sfânt. Da? Și asta este lucrarea Duhului specifică pe care o face acum în viețile celor care au crezut Evanghelia Mântuirii. Din nou, nu se amestecă distincțiile acestea. Adică Duhul are partea sa de aplicare a efectelor mântuirii în viața de zi cu zi. Nu mai avem timp acum să mergem în alte pasaje, dar vedem că Duhul are rolul de călăuză, pentru că Iisus îl promite ca fiind un alt mângâietor, unul la fel ca El, și care îi călăuzește în tot adevărul, care este cu ei, nu îi lasă orfani. Da? Asta este partea pe care Duhul o face în cei mântuiți. Ce face Domnul Iisus după ce a realizat mântuirea? S-a terminat lucrarea Lui? Nu. Nu e așa. El acum ce face? Stă la dreapta Tatălui și mijlocește pentru noi. Pentru cine? Pentru poporul Său. Mijlocește pentru toți oamenii? Nu, mijlocește pentru aceia pentru care a murit. Pentru poporul Său. Când ne uităm la diferitele aspecte ale mântuirii, vedem aceste distinții din Dumnezeu. Da? Și mai vedem ceva din pasajul acesta. Și nu le putem confunda. Deci, din nou, nu poți să spui Duhul este cel care a murit pentru noi. Pentru că dacă acestea ar fi doar distinții interschimbabile sau moduri de manifestare, da? Dacă A egal tot una cu B, egal tot una cu C, atunci le poți schimba. La fel ca familia, împărăția și adunarea. Mulți le confundă astăzi. Și atunci spun, păi e tot una. Păi atunci dacă e tot una, putem să le folosim interschimbabil. Dar nu sunt tot una. Și mântuirea, planul de mântuire ne arată că există distincții specifice și ele sunt veșnice în Dumnezeu. Fiul nu este mai puțin Dumnezeu, Duhul nu este mai puțin Dumnezeu ca Tatăl. Însă prin lucrarea pe care o face fiecare vedem distinția aceasta care este în Dumnezeu. Un alt lucru pe care trebuie să-l observăm este că distincțiile acestea sunt veșnice pentru că planul a fost alcătuit când? Înainte de veșnicii. Sau din veșnicie. În versetele 9 și 10 ne spune Pavel, căci a binevoit să ne descopere taina voii sale după planul pe care îl alcătuise în sine însuși, ca să-l aducă la îndeplinire, la împlinirea vremurilor, spre a-și uni iarăși într-unul în Hristos toate lucrurile, cele din cerul și cele de pe pământ. Când a fost făcut planul acesta? Înainte de împlinirea vremurilor. Da? A fost făcut din veșnicii. Dumnezeu face totul după sfatul voii sale. A fost conceput înainte și acum s-a împlinit prin venirea Domnul Iisus, prin venirea Fiului care a depus jertfa și prin darea Duhului care pecetluiește și care are o lucrare specifică. O să vă citesc un alt verset, nu vreau să citesc enorm de multe, dar pentru a putea să înțelegem mai bine, din 2 Timotei 1:9, că vorbim de planul de mântuire, Pavel spune, El ne-a mântuit și ne-a dat o chemare sfântă. Nu pentru faptele noastre, ci după hotărârea Lui și după harul care ne-a fost dat în Hristos Iisus, când? Înainte de veșnicii. Înainte de veșnicii, înainte de creație, când Dumnezeu era unul singur, când nu erau îngeri, nu erau oameni, nu era altceva în jurul Lui,
El este cel care a alcătuit planul în sine însuși și a hotărât să ne acorde har. Pe ce bază? Din nou, în El, în El, în El, în Hristos. Și atunci, tocmai de aici se vede legământul harului, despre care Domnul Iisus vorbește de atâtea ori. Da? Planul a fost făcut în sinele lui Dumnezeu, în sine însuși, însă a fost făcut în Hristos, adică în Fiul Său. Tot Pavel ne zice în Efeseni 3:11. După planul veșnic pe care l-a făcut în Hristos Iisus, Domnul nostru. Vedem această distinție. Distinție despre care Domnul Iisus vorbește adesea și o să vă citesc câteva versete și cu astea vom încheia. În Ioan 17, în versetele 4-5, spune Domnul Iisus: Eu te-am proslăvit pe pământ, am sfârșit lucrarea pe care mi-ai dat-o să o fac. Și acum, Tată, proslăvește-mă la tine însuți cu slava pe care o aveam la tine când? Înainte de a fi lumea. Cum poate cineva să citească versetul acesta și să spună: Păi, Fiul n-a existat înainte de întrupare. Deci Domnul Iisus spune: cu slava pe care o aveam la tine, Tată, înainte de a fi lumea. Deci, înainte de a fi lumea, Fiul era într-o prezență glorificată, era una, spune El, cu Tatăl și într-o relație perfectă. Care era această relație? Spune în versetul 24. Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine și aceea pe care mi-ai dat tu, ca să vadă slava mea, slavă pe care mi-ai dat-o tu, fiindcă tu m-ai iubit înainte de întemeierea lumii. Acum, este adevărat că Domnul ne-a iubit și pe noi în Hristos înainte de întemeierea lumii, în perspectivă, pentru că noi nu existam atunci, dar nu la asta se referă Domnul Iisus aici, pentru că deja a spus, am fost glorificat, am avut gloria, da, aceasta pe care mi-o doresc să-mi o dai și am avut-o când? Înainte de veșnicii, înainte de întemeierea lumii. Pavel este cel care prezintă într-un mod extraordinar această golire de sine al Fiului în așa fel încât să intre în lume. Și asta tot din perspectiva legământului Harului, pentru că din poziția pe care el și-a asumat-o să ne reprezinte pe noi a trebuit să fie asemenea nouă. Și spune în Filipeni capitolul 2: El, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat chip de rob. Când s-a întâmplat asta? La vârsta de 30 de ani? Când s-a născut? Când s-a întâmplat asta? Când a intrat în lume. Și n-a intrat în lume la naștere, a intrat în lume la concepere, cu 9 luni înainte, cum nu-și dau seama mulți. Atunci a început viața lui. S-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat un chip de rob. Asta face trimitere la pasajul din Evrei 10. N-ai voit nici jertfe, nici prin os, ci mi-ai pregătit un trup. Și ăsta era trupul ăsta de rob, de carne. Da? Cortul, dacă vreți. Cum îi spune Ioan în Ioan 1. Cuvântul s-a făcut trup și a locuit sau a cortuluit între noi, plin de har și de adevăr, făcându-se asemenea oamenilor. Observați, el avea chipul lui Dumnezeu, ideea de chip și asemănare. Da? Înainte de veșnicii și a devenit asemenea oamenilor. Da? Luând acest chip. La înfățișare a fost găsit ca un om. S-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. E foarte atent Pavel să ne spună, el n-a fost doar om. La înfățișare, când priveai exteriorul, trupul ăsta de carne, avea două mâini, avea o față, avea două picioare, exact ca un om. Da? Ambalajul, dacă vreți. Da? Era acela de om, la înfățișare a fost găsit ca un om, dar el niciodată... La ce a renunțat Iisus? A renunțat la dumnezeirea lui? Păi nu putea să renunțe. El a fost Dumnezeu printre noi. Da? Și câtă vreme a umblat pe pământ era Emanuel și pe cruce Dumnezeu era acolo pe cruce împăcând lumea cu sine. Da? La înfățișare a fost găsit. Și asta este ideea că un rege
se dezbracă de toate însemnele regalității lui și se îmbracă în zdrențe, se îmbracă în cele mai sărace și mai umile haine și așa umblă printre supușii săi. Asta e ceea ce Pavel spune aici. Dar mai mult decât identificarea asta cu ai lui, spune s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Ascultător de cine? Ascultător de tatăl său. De ce? Pentru că asta a fost singura modalitate prin care putea să obțină mântuirea a lor săi. Pentru că el s-a oferit voluntar să-i reprezinte. Când? Înainte de veșnicie. În planul pe care Dumnezeu l-a alcătuit în sine însuși, Fiul este cel care s-a oferit voluntar să-i reprezinte pe aleși, în așa fel încât Tatăl a ales și a dat un număr exact de oameni Fiului. Despre ei vorbește în Ioan capitolul 6. Tot ce-mi dă Tatăl va ajunge la mine. În Ioan 17, i-am păzit pe aceea pe care mi-a dat una, așa fel cât niciunul nu s-a pierdut. Să știți că lucrul ăsta, ca mare mângâie, este valabil în continuare. Niciunul din cei care au fost dați de Tatăl Fiului, care au fost aleși, care au fost predestinați, care au primit Duhul ca arvună, ca garanție că trupurile lor vor fi glorificate și vor ajunge la deplinătatea moștenirii, nu se va pierde. Asta este mântuirea perfectă pe care Dumnezeu a lucrat-o și o lucrează în continuare în ai săi. Da? Și prin mântuirea aceasta, da, vedem gloria lui, vedem harul lui, vedem în străfundul ființei lui, atât cât a ales el să ne descopere. Da? Și vedem un rol specific în mântuire pe care îl are Tatăl, un rol specific pe care îl are Fiul și un rol specific pe care îl are Duhul. Asta este ceea ce Scriptura ne revelează. Și asta o face nu ca să ne confunde, să ne confuzeze și mai mult, ci tocmai ca să ne arate ceva din Dumnezeul care e atât de complex și mult dincolo de înțelegerea noastră. Domnul să ne ajute să ne proștenem și să ne închinăm înaintea Lui pentru tot ce este și pentru mântuirea pe care ne-a dat-o în dar. Amin.